cârpele astea legate de viața omului. Când vine cu bebelușul, îl duce la biserică, la botez, pe față îi pune o cârpă din asta, ca să nu-l tragă curentul, să fie cât și cât protejat. Când se însoară, la noi în sat se face găină și găina se împodobește cu cârpă din asta. Când am fost eu mireasă, acum s-a lăsat obiceiul ăla. Când m-a luat mireasă de la casă, de la mama, ne-am ținut de mână de cârpă din asta, eu cu nănașa, mirele cu nănașul. Și în biserică părintele ne le-a schimbat, a mea i-a dat-o lui soțul, și cârpele alea zice că e bine să le păstrezi acolo în casă. Și la mormântare, în mână la așa, să pune cârpă. E important în satul nostru.